Hei! Ce mai faceți? Scuzați-mă că s-a filmarea. S-a închis filmarea. N-am avut eu memorie. Stați un pic. Așa. Am zis că nu stăm aici. Ok. Ok. A zis să așteptăm concurenții. Ok, aștept. Aia multiplayer, cum se zice. Până atunci, o să intru acolo, să iau steagul. Să intru acolo și să iau steagul. Așa. Ne plimbăm și noi pe aici. N-avem ce să facem. De tot același lucru. Mi se pare mie. Nu înțeleg, nu dau seama, e același lucru. Na. Am uitat că am pus de alea. O să dăm stegile. Să putem de alea ce îi băgăm. Stați un pic că rezolv eu. Trebuie să iau ea și la început. Să vedem jucătorii. Azi cine sunt? Ăștia, ok. Să vedem ce o să avem de a face cu niște luptători. Stați un pic, mă duc acolo jos. Nu-mi place. Crăgeam cum la... Era aici. Jos, parcă. De ce acolo jos? Nu aduc aminte. Stați un pic. Cum am jos? Știu cum era. Stați să mă curcați. Stai că mă curc aici. Păi tu jos, par. Ah. Da seama. Da seama. Sunt proști. Proști. Du-te, Nadbis, fiți de rus. Du-te. Partea lor. Frate! Dacă nu-l citesc, bine. Mor. Am făcut-o. Nu se unde e celelalte. Fugiți!
de râs. Nu scade. N-am ce să fac. Așa, mai dau și eu niște cereri. Alo, sunt niște fete. Mai vreau cineva care are de-astea cu puteri. De ăștia. Să putem să mai jucăm. Unde ești? Nu dau seama. N-ai să fie. Ia să zic eu o prostie acum. Nu dau seama unde vine. Asta. De aici. Ia stați un pic. Duc pe aia. Nu dau seama unde vine. Coborâm jos, nu? Așa, mă, când coborâm noi jos. Văd că nu mai e nimeni. Aflat, aflat! Shit. Shit. Aflat. Frate! Shit. Shit. Uf. Da. Ah. Nu mă las, nu mă las, nu mă las. Și s-a întrerupt sunetul. Nu mă las, hello, nu mă las. Eu. Băgați voi joc de mine? Așa faceți? Ia uzi, așa fac? Ia și mesaje. Tu iei aia în gură. Ei tu aia în gură. Ei tu aia în gură. Ei tu aia în gură. Ai înțeles? O ia eu aia în gură. Mă aruncă mine să ia aia în gură. Care loc în gura lui? Hehe. Stați un pic. Nu dau seama. Stați un pic. Așa. Curata. Asta. Laci. Aici văd că nu mai e nimeni. Putem să pe bune. Lumea din gură. Ia unde? Serios? Sunt ăsta aici? No, nu vă puneți cu mine.
Îmi spune. Yes! Maghi robotul ăla. Să trăgem mai întâi în ăla. Lasă că nu știu unde mă duc. Stai un pic, mă duc acolo. O să vadă ce... Da, și o să închei aici filmarea. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați să vă abonați, să-mi dați like și să comentați. La revedere!